roboți. Să încep. Să mut. Acesta, al doilea, al treilea este acesta, nu mai avem, nu, atâta. Ia uitați, mă, ia uitați cel mai bun robot din joc, e acesta. Dar nu putem să-l luăm, că ne trebuie 15 card din aceea. Și stați să vă arăt ce mi-am cumpărat cu din astea, stați așa, cu din astea. Hai măcar că te... Am avut din acestea multe, am avut 3K și ceva, 3K 700 și asta să vă arăt ce mi-am cumpărat la acesta. Ia uitați, frate. Ce nu se putea mai bine de atât. Mă, dar știți cum trage? Magnum se numește. Acesta este groază de piese, dar n-am ce face cu ele. Ia uitați câte din astea pinata am, 3, 4, 3. Mai am și din acestea pin. Asta e de la aruncă și spiral. Ăsta e molot. Top molot de la spiral, pin. Ia uitați, am și din ăsta noricum, dar nu-l mai folosesc, că l-am pin după aia. Că mi-am cumpărat de fiecare dată, nu mă uitam în inventar, mi cumpăram de fiecare dată și după aia le dădeam jos. Ca să mut facecam-ul. Așa. Stați așa. Să-l pun aici. Nu că mă incomodează cu primul robot care mi-l iau pe ăsta. Uitați, acesta e robotul ăla de vreau să-l cumpăr. Dar nu cred că mi-l iau cu ăsta, cred că mi iau... Poate mi-l iau cu ăsta.
egal la ultimul. Numai situații speciale. Și asta este situație specială. Ia uitați. Ia uitați, ați văzut? Stați că mutau facecam-ul. Dacă vă întrebați cum pun facecam, pun din setări. Așa trebuie filmul ăsta de lumea. E mai mic, dar e bun. De mișto. Da, am dat 3700 pe el din alea aur, dar sunt albi și cu apă ele. Nu le zice. După aia pătățica aia. Câștigă să-mi dea și mie alea. Pa, ne-au bătut. Ne-au bătut. Da să văd cât îmi dă. Bă, mi-a dat ceva. 5 gouri. 75.000 ăsta aur, doamne. Uite, argint. Bă, și mai putea să-mi dea 5.000, fratele meu, 5. Hai să vă arăt ce robot mai am. Acesta, da, acesta. Mai am pe acesta. Asta este șmecher, dar l-am scos. Și atât. Nu mai am roboți, atâția. Și v-am spus, vreau să-mi cumpăr pe aceea. Bun, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați, dați like, subscribe, să vă abonați dacă nu v-ați făcut-o încă și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!